fost unul dintre cele mai mișto paneluri la care am fost vreodată. Vin în fiecare an cu mare plăcere la MMB. Mi se pare foarte important să avem o conferință a industriei muzicale. Foarte tare, mi se pare foarte mișto în primul rând că există conferință pentru treaba asta, pentru zona de industrie muzicală și ce în spatele artiștilor. Dacă artistul nu are mesaj, poți să aduci orice artificiu pe scenă, mesajul contează cel mai mult, pentru că până la urmă totul se rezumă la ce vrea să transmită artistul. Because they can learn a lot, they can meet people, they can have a network quickly. So I think that's the best way to start. Feeling wonderful, met a lot of really nice people and it's very warm and it's my first time in Romania and I really enjoyed it. It was great. It was short and was straight to the point, and it was funny. So I think we touched interesting topics, and I enjoyed it a lot. The reception was great last night, and today the panels and the vibe is perfect size of conference, and great panelists, great panels, great vibe, and I hopefully I find great music tonight. Foarte drăguț. Am fost pentru prima dată speaker la MMB și mi-a plăcut mult.